Canicula este un factor important, ba chiar declanșator, al fenomenului de livrări la domiciliu. Ne spun asta chiar proprietarii de restaurante, în special la orele amiezii, atunci când termometrele indică temperaturi foarte crescute, mulți dintre ieșeni preferă să stea acasă și să comande mâncare la domiciliu. Exact ce mâncare doresc să fac, știu ce să pun, ce ingrediente pun, eu le aleg, pot să aleg ingrediente din grădină. Să comand mai bine, că știi timp. Cauza că îmi place să gătesc și un hobby. Sunt student și nu prea știu să gătesc. La restaurante, numărul comenzilor este în continuă creștere. Recomandăm să comande, cel puțin acum cât temperaturile astea super, super ridicate, se comandă de acasă. Livrăm într-un timp destul de rapid, spunem noi. Seara, răcoare, îi așteptăm la terasă, sunt bineveniți. Pe timpul zilei, într-adevăr, de aproximativ 2 săptămâni de când avem perioada asta caniculară, aș spune eu, au crescut încasările, au crescut numărul de comenzi. Ceea ce ne bucură înseamnă că lucrurile funcționează foarte bine, păstrăm calitatea și acum, cum v-am spus și mai devreme, avem cel mai frumos loc de joacă, cred că este cel mai frumos loc de joacă din Iași, avem topogane, balansoare, e un loc minunat pentru cei care ne-au călcat pragul, știu despre ce vorbesc. Îi așteptăm un număr cât mai mare pe micuții jucăuși, îi așteptăm la locul de joacă. De obicei, rezervările sunt în weekend și seara după ora 18, când este mai răcoare. Sunt și oameni care preferă să mănânce în oraș, la restaurant. În general însă, aceștia vin după amiaza ori spre seară. Pentru familiile cu copii, proprietarii de restaurante au început să creeze spații dedicate celor mici. Am vrea să facem în fiecare săptămână o tradiție prin aduce copiii la cinematograf, și anume seara de cinema la terasă. Probabil în fiecare marți o să avem chestia asta inedită, o să difuzăm probabil săptămânal o listă cu 5-6 filme atât pentru fetițe cât și pentru băieței, și probabil cel mai votat filmuleț o să fie difuzat marți seara la terasă, și sperăm noi să meargă proiectul ăsta și să-l ducem și către anotimpul rece. Piața de delivery nu duce lipsă de clienți și nici nu este în scădere. Ne dovedește acest lucru numărul mare de mijloace de transport de livrare la domiciliu a alimentelor gata-gătite.